Am mai bătut unul. Ai bătut unul? Nici la ușă, bă. Bătuți doi, bătuți doi, bătuți. Băga mea și pula în ea de ușă cu aia. E greu să vă luați cu noi. Da. E greu să vă luați cu noi, că nu dăm pas înapoi. Știți bine că ați înțeles. Să jură Dragoș Cocalarul că nu face niciodată la placul dușmanilor. Ia, ia, ia! Barieră la dușmanii, nu de acum n-atâțan. Yes! E greu să vă luați cu mine și în bani și șmecherie. Mai bine dați-vă în spate, că știți că nu se mai poate. E greu să vă luați cu mine și în bani și șmecherie. Mai bine dați-vă în spate. Alo, e greu să vă luați cu noi. Suntem mașini de război. E greu să vă luați cu noi. E greu să vă luați cu mine. La păgimii lângă mine. Exact cu aia. Ne bate ăștia pe uliță. Pula mea să mai fac cu aia, ce zici? Gata, gata, bă, bubuim, bă, bubuim. Ce să mai faci mereu să 50? Și nici nu o să dăm vreodată, mă jur pe familia mea. Nu se naște așa ceva. Și le spunem la dușmani de acum încă 25 de ani: puneți-vă la culcare, noi rămânem în picioare. Asta, alo, Cocalarii, că nu am valoare banii. Când apare Cocalarii, vrei să treci, dar n-ai pe unde.